Mamă, ce vrăjeală pe tine s-a terminat. Ce face asta? Nu, că nu mă interesează ce faceți, dar... Bă, vin restanțele și am apucat și eu de învățat și fac pregătire ca super profesoară, Jenna Jameson. Nu, că am glumit cu voi, nu-i profesoară, e actriță de filme porno. Da, și... Mă sună un țăram. Mă, că am glumit cu voi, tata. Da, taticuțul meu superb. Mă, că am glumit cu voi, așa la linte când am nevoie de bani. Da. Băi, bulică vrânaru, nu mai dai și tu vreun semn ceva, băi? Așa mă alinte el când vrea să mă bată cu furca, mă. Nu, mă, taticuțul meu, tot ce vreau să te sun. Te pomeni că vrei să-ți trimit în măta pachetiară, e, a? A, nu, altceva vreau să te întreb eu. Auzi? Hai să-mi dai și mie 100 de lei până luni? Iar banii? Pă... Treci acasă, băi, că-i început munca la noi, ei. Da, tata, mă, da, încep. Prestanțele și știam și eu nevoie de bani și... Numai că am glumit cu el, încep toate campionatele la fotbal, vezi bilete la pariuri cum ai trăiești nemul? N-ai și o nevoie asta, zic. Câte restanțe ai? A, n-am multe, am două. Școala de anul trecut 15. Băi băietul tati, ascultă aici la mine, eu îți dau bani. Dar să iei dracu să cheltui banii pe țigări, că alegi cu și stibate, cu topor. Direct două cartoane de Kent bag, auzi? Da, tăticuțule. Mulțumesc, tăticuțule. Pabre. Fă, Marie, mai lasă prășutul ăla, că nu ori intra zâni în sac. Am glumit făcutirii. Dă-i cu zor că vine apusul, futu-ți crușul.